Salut și bine v-am găsit la un nou episod! Eu sunt Mat din Mat3 Gamers și sună cu amicul meu Ray! Salut! Și astăzi avem un clip, probabil că vedeți că este mai special, deoarece nu ne vedeți jucându-ne un joc cum ar fi Mario, Minecraft sau Among Us. Nu ne vedeți nici la una dintre cele mai adorate serii de pe canal, adică dacă râzi trebuie să mănânci chipsuri picante. Deci da, nu ne vedeți la nicio serie dintre acestea. Deci automat nu este un clip neapărat normal pe acest canal, dar este un clip special. Deoarece, nu știu dacă mai țineți minte cine a văzut clipul. Cine a văzut Minecraft Lumea lui Mat23 episodul 1 și l-a văzut pe tot, a auzit căci eu, numai ce m-am întors din Grecia, din aproape aceeași zonă unde a fost și Andrei, numai că am fost în perioade diferite, dar numai ce m-am întors din Grecia, adică m-am întors alaltăieri seară. Și, ei bine, acolo în Grecia, evident că și ei au supermarketuri, evident nu au Lidl și ce avem noi în Lidl, Penny și de-astea, ce avem noi în România, în Germania și ce mai sunt țări. Dar au și supermarketurile lor. Dacă observați acolo, chiar este o, chiar este o plasă pe canapea de la acel supermarket. Cred că ai văzut că am pus-o. Da. Ei bine, mă scuzați, trebuie să-mi adun cuvintele. Ei bine, de la acele supermarketuri am căutat niște produse autentice grecești, adică made in Greece, Greece cu lapte. Greece este Grecia pe engleză, deci da, produse made in Greece. Și ca să înțelegi ce am făcut, i-am dat piciorul jos lui Ray. Ei bine, părinții mei s-au dus să întrebe, mă rog, aș fi întrebat eu pe engleză, numai că, gen, dintr-un borcan atâta, gen, dacă ai tot borcanul ăsta umplut, înseamnă că știi bine engleză. Eu sunt pe la mijloc și cred că și Ray e pe la mijloc. Da, la fel. Gen, știu cât să mă descurc, dar nu cât să întreb chestii de gen, știți? Da. Și ideea este că au întrebat și am vrut să știu produse autentice grecești. Și am găsit 2 pungi de snack-uri, o pungă de chipsuri și o pungă de bile de pufuleți și 2 ciocolăți. O să vi le arăt mai târziu. Și cum mă plimbam eu acolo prin supermarket, am găsit o ciocolată, să o și iau, care o să încercăm azi, deși nu este făcută, ca să o iau, ca să nu vedeți. Deși această ciocolată nu este făcută, oricum Ray o văzuse deja. Această ciocolată nu este făcută în Grecia, este o ciocolată elvețiană, este de la Nestle. Probabil că v-ați dat seama deja, dar pentru cine nu, este o ciocolată foarte mimuită de americani, adică americanii fac mimuri pe faza aceasta. Ei bine, este vorba de, și mi-am pregătit sunet audio ca și la clipul cu am încercat ciocolata lui MrBeast. E un clip cam tot în acest gen. Ei bine, astăzi, pe lângă ciocolățile grecești, că apropo, această ciocolată specială o să o încercăm la final. Astăzi, la final, vom încerca ciocolata Nestle Crunch. Ei bine, da, dragilor, astăzi vom încerca ciocolata Nestle Crunch. Stați să vă și arăt. Nu mă chiar ascundeți fața, ți-e ascunsă, ca să vocalizeze, știi? Cred că o vedeți deja. Da, 100% o vedeți. Nu știu cum să fac mai multă lumină, dar cred că ne vedem destul de bine. Deci da, astăzi vom încerca ciocolata Nestle Crunch. Am găsit-o, mă rog, nu este cea mai sănătoasă, pentru că dacă observați are gradul E la Nutri-Score, deci E fiind cel mai prost. Dar aia e pentru un clip, o să o încercăm. Și pe lângă asta îmi face semn Susamugus să-i prezint și pe noul lui frate, pentru că în Grecia am găsit și un frate. Ei bine, Susamugus a venit cu noi în Grecia, stați să vin pe aici să nu îi vedeți fratele. Deci Susamugus a insistat să vină cu noi în Grecia și acolo și-a găsit un frate la Jumbo. Fratele lui fiind
Un căcat. Asta e un căcat. Uitați-l cam așa arată. Pentru că mă plimbam eu cu Susa Mugus prin Jumbo, stătea el, uite, așa frumos pe umărul meu și într-o dată zice: Matt, uite, am găsit, uite, un frate, nu mi-l cumperi? Sună ciudat să-i cumpăr, frate, dar și el este cumpărat. Nu ești cumpărat, ești cel mai drăguț sasibaca din lume. Ei bine, și-a găsit acest frate un căcat. Așa că da, ei doi vor fi de acum noile mascote ale canalului. Ok. A, da, și dacă nu dați like, o să vină cineva la 3 dimineața la voi. Și eu zic să dați like. Și anume, o să vină, stați puțin să-l chem. Auzi, hai aici, hai că te las eu. Hai aici. Da, hai. Mă, ce? Cine n-a dat like? Tu ai dat like? Yes. Ok. Dacă nu dați like, o să vin la 3 dimineața la voi și o să vă pun să dați like, așa că dați like de bunăvoie. Ce? Să vin? Ok, acum vin. Ok, m-am reîntors și da, eu zic să nu lăsați pe Matt șmecherosul să vină la 3 dimineața, că cred că e destul de rău. Eu am apăsat pe like și de-aia apăsat pe like. Eu zic să apăsați și voi, că e nasol dacă nu. Și da, să lăsăm vorbăreală pentru că deja filmăm de 6 minute. Haideți să încercăm. Ok, deci avem, în primul rând o să începem cu chipsurile, sau mă rog, cu snack-urile. Avem aceste chipsuri. Stați ca să citesc bine. Tsakiris chips se numesc. Și sunt niște chipsuri făcute chiar în Grecia. Sunt chipsuri cu oregano. Dacă vedeți că scrie acolo oregano. Numărul 2, aroma mea preferată. Ok, se vede. Aceste chipsuri sunt cu oregano și nu există cu sare. Gen, oregano e aroma clasică. Deoarece în Grecia este extrem de cald, adică se ajunge și la 50 de grade. Și sarea te deshidratează. Imaginează dacă ei în Grecia ar produse chipsuri cu sare. Automat ar fi deshidratați. Okay? Și atunci avut mai multă apă. Da. Și tocmai din cauza asta aroma clasică, deci nu găsești cu sare, chipsuri făcuți de ei. Aroma clasică este cu oregano și sunt Tsakiris chips. Părerea mea, niște chipsuri foarte interesante. După aia am găsit niște pufuleți care sunt de fapt bile. Cam așa arată. Stați să vi arăt, da. Și stați că nu cred că... Așa, gata. Deci, aceste snack-uri, acești pufuleți se numesc Foudounia. What? Foudounia. Nume cam ciudat, dar da. e în greacă. Foudounia. Și acești pufuleți sunt original by Greece, gen. Sunt original grecești, deci grecii au inventat. Și am găsit și 2 ciocolăți. În primul rând, ciocolata, gen, nu știu dacă știți, dar gen, în România există o ciocolată Poiana, care este făcută de noi românii. Culmea e că eu care locuiesc în România și Ray, mă rog, Ray nu știu, dar eu n-am încercat niciodată o ciocolată făcută de români. N-am încercat niciodată africana, n-am încercat niciodată Poiana, n-am încercat niciodată rom. N-ai încercat nici... What? Nu știi ce pierzi, crede-mă. Păi chiar asta urma să spun. Și dacă vreți, putem să facem un clip în care încercăm toate ciocolățile făcute în România, pentru că sunt curios cum sunt. Pentru că nu le-am încercat niciodată și, până la urmă, locuiesc de 10 ani în România. Și, indiferent, acum avem ciocolata Lacta. Nu știu ce o țin așa de departe. Așa arată, este foarte mică, este cam cât palma mea, dacă vreți o comparație. Cam asta este batonul, nu știu, gen tableta. Deci cât palma mea, practic. Și da, cam așa arată. Este un ambalaj destul de simplu și seamănă mult cu Poiana la ambalaj. Și această ciocolățică este originală, făcută de greci. O să încercăm mai târziu. Și o ciocolată care eu când am văzut numele, deci în greacă nu știu ce înseamnă, dar pe românește o trebuie să o cumpăr. Este un nume. Deci numele ciocolății este un nume și în română. Ciocolata se numește
Ion Break. O ciocolată grecească care se numește Ion. Ion Break. Eu o să-i spun Ion. Deci da, avem ciocolata Ion. Interesant. Da. Are alune și da, astăzi vom încerca aceste chestii care vi le-am arătat și ciocolata Nestle Crunch. Ok, te rog să spui cu ce să începem. În afară de Nestle Crunch, că eu o să fie ultima. Da. Eu zic să începem cu chipsurile. Chipsurile? Păi poți să zici și de exemplu chips după aia din astea sau ce vrei. Deci cu ce vrei tu. Începem cu ce vrei tu. Deci chipsurile? Ok. Hai să începem cu Apropo, pe final, după ce terminăm toate aceste grecești, o să gustăm și un Fusti, care la noi în România nu se găsește. Anume un Fusti de Peach and Rose. Tu pui să dormi? Vrei să pune să dormă pe clipuri? Da. Ok, deci Ray vrea să încercăm Tzakiris chips. Da, de acum să le spui ce nume, numele ciocolății, ca să înțeleagă și ei, că ei nu le văd. Deci da, vom încerca prima dată Tzakiris chips. Gata. Cum miros? Tu o să le miroși, că mie nu-mi place oregano. Mie nu-mi place oregano. Deci, miros la fel ca ăstea care le iau eu. Ai, nu-s bune. Miroase cam tare. Nu-s bune. Băi, mie nu-mi place oregano, așa că te invit pe tine. Mulțumesc. Ia să vedem. Arată-le și la băieți, eventual. Păi nu, de mai aproape, dacă poți. Uite. Dacă doar nu ți le năstăi mici. Să ved punctulețele. Deci bun. E mai bun ca ăstea care le avem noi. Ok. Bă, eu vreau să-mi iau unul relativ micuț, pentru că eu știu că mie nu-mi place oregano. Uite, hai că le iau pe ăsta. Apropo, stați să vă arăt. Cam așa arată conținutul chipsurilor. Ok. Și cam așa, te poți pune jos dacă vrei. Și cam așa arată chipsul pe care eu l-am luat. Da. Este un chips luat din aluat. Miros oribil. Și mi-e frică să încerc, dar... No, hai să vedem. Parcă vezi că mă desfund instant. Nu ca și fi înfundat, dar ceva muștot există în fiecare nas. Pentru că presimt că condimentul ăsta desfundă bine. O iau eu. Ai rău. Nu știu, are gust de ceva rău. De rău. Eu nu le pun. E rău. Și nu vreau să fiu hater, dar e rău. Eu le ador. Nu știu cum de exemplu și la Mr. Beast, lui îi plac pufarinele în ciocolată, mie nu-mi plac. Eu îi dau 9,50. 9,50. Da, bine că mi-ai aminte de note. Deci notele vor fi din partea lui 9,50. Ei bine, din partea mea, nota va fi un 4. Un 4 curat. Da, cam nasol. Da. Te pot servi oricând, dacă mai vrei pe timpul clipului, dar acum spune, stai ca să-mi se vadă în cadru, ok. Acum spune iară ce vrei să încercăm. Hai, e rândul tău. Ok, deci spun eu. Bă, eu sunt foarte curios de Ion. Hai să-l gustăm pe Ion, bă, băieților. Ionuțule! Hai, frate, să-l încercăm pe Ion, ești nebun. Arată ca o ciocolată. Arată ca o ciocolată, nu, frate, astea sunt intergalactice. Deci cam așa arată. Nu știu dacă se vede că scrie Ion. De ce nu se vede? Stați că să-mi ascund eu fața. Reascundeți fața. Stau cu spatele. Ok, nu se vede, lasă. Avem ciocolata Ion, care e destul de topită, dar o să Dar chiar scrie. Uite, frate, Ion. Ion, băi, de la Ion. Da, e destul de topită. Rupeți și tu.
Mamă, eu i-am făcut direct chiloți. Ca să înțelegeți, așa arată acum ciocolata. Mă mănânc repede să nu se topească. Păi mănânc repede. Ai, da, chiar cam așa arată. Și așa arată degetele mele. Ciocolată pură. Știi că e bună. Ia să văd dacă se topește în gură. Eu deja simt că se topește. E bună. N-am ce comenta. E chiar bună. E bună. Voiam și mai degete. Haideți, o să punem pe pauză până când o să aducem niște șervețele. Sau până ne spălăm noi pe mâini. Ok. Pa, pa. Salutare. Am revenit. Și haideți să dăm note la Ion. O să dau eu primul. Eu îi dau un 10 curat lui Ion. Bă, deci are 9.8, ok. Bă, Ion chiar a fost o ciocolată bună. Da. Mă sparge mai mult decât aia cu lapte de la Mr. Beast. Dacă nu știți despre care vorbesc. Vorbesc despre această ciocolată de la Mr. Beast. E bine, ciocolata Ion e mai bună decât asta de lui Mr. Beast. Deci dacă... Scuze, Mr. Beast. Deci dacă... Deși e foarte bună. Incredibil. Deci dacă găsiți ciocolata Ion, cumpărați-o. Hai puțin mai aproape. Așa, gata. Acum mai este rândul tău. Ce? Bă, vai care găstea, Foudounia. Foudounia. Mă rog, coptare. Ales chipsurile Foudounia. Ei bine, dacă observați, aici sunt niște alunițe, da? Deci sub asta sunt ceva pufuleți cu arahide. Miros foarte bine pentru că nu știu dacă știți pufuleții de la Star cu arahide. Pufuleții de la Star cu arahide sunt foarte buni și sunt preferații mei. Știu, și mie îmi plac. Servește deci tu. Mersi. Să le arăt. În primul rând, conținutul. Arată promițător. Da, e destul de ok. Și bila în sine. Da, stai puțin așa. Ia uitați-ne bilele. Ping! Deci da, cam așa arată biluțele. Okay. Bă-ți două! Și zici că sunt ouă. Hai, deci. Hai, gustă tu primul. Exact ca și pufuleții de la Star, le dau un 10 curat. Tot 9,8. Eu le dau un 10 curat. Tot la fel. It's a good deal. Oricum, like, cred că a costat €1 punga. Doar una mai iau. Oricum, în caz că nu m-ați înțeles, că vorbeam cu gura plină, o costa doar €1 punga asta și se merită. Deci 5 lei, practic. Am primit și eu un mesaj de la Vodafone. Probabil că voi nu-l vedeți, dar... Na. Ok, și în afară de Nestle Crunch, a mai rămas și ciocolata Lacta. Asta e gen cea mai populară ciocolată la ei, făcută de ei, practic. Wow, sper că e mai bună că Ion. Eu nu știu dacă o întreb și pe Ion. Bă, Ion e Ion, adică, nu. Da. Aolei, topită rău. Vai. E și ruptă? Nu, las-o, că ne murdării pe deștele șterge mare. Dește? Dar ce, te ștergi pe degete, nu te-ai spălat? Da. Frate, eu rup asta, că e foarte mică. Numai chiar repede, uitați, e topită acum, nu. Ia și tu. Ok. De ce mereu ies chiloți? Adică...
la chirotul. Nu-i prea bună. Nu-mi place. Crema de ciocolată. Numai să nu pui gura pe ceva de aici. Ok, hai. Nu-i prea bună. Mai bună a fost Ion. Oh. Ce? Nu se mai înțelege nimic din tipul ăsta. Trece aici. Deci, eu îi dau un 7. Un 7,45. Eu Tu văd că ai mâncat cu toată fața. 9,556. Mai explicit? Ce? Mai 9,56. Ok. O să revenim după ce ne ștergem pe mânuțe. Salut! Ne-am întors din nou. Bă, a fost o întreagă nebunie ce s-a întâmplat. Ok. Și acum realizez, am uitat să ducem sucul. Yay! Ne revedem imediat. Ok, am revenit cu sucul. Doamne, Ray trebuie exorcizat. Am adus 2 păhărașe goale, că din astea bem. Și am adus fustiul de care trebuia să fie. Este deschis deoarece maică mi-a fost nerăbdătoare și a vrut să-l încerce. Dar eu și cu Ray evident nu l-am încercat. Și este un fusti de peach and rose. O să mai iau un din ăsta. Ia-l liniștit. Eu mai iau un crunchy de ăsta. No. Și ok, nu știu de ce rumori am. Și acest fusti îl vom încerca. Este de peach and rose, exact cum ziceam. Haideți să dăm microfonul. Deoarece Bye bye. va trebui să torn în pahare. Dacă te rog, pune-te jos. Dar doar dacă vrei. Hai că spun să încerci, că poate nu-ți place. Că și mie îmi pun tot să încerc, că poate nu-mi place. Olele. Hai! Bro, stai că voi nu mai vedeți nimic. Bă, ce sunt? Au căzut un picuri foarte micuți. Gata. Și tu iei punga ca să ștergi. Da. Mega. Ok. Hai, Punem auzi, te rog. Ce? Trage asta mai aproape. Că eu trebuie să țin de un pahar. Ok, ia te rog, paharul. Ăsta? Ăla. Că ăsta era. Ok, hai să gustăm deodată. Noroc. Chiar e bun. Se simte E mai dulce decât peach și hibiscus. Da, eu simt numai piersica, dar nu știu ce gust are trandafirul. Are gust cu miroase? Nu știu. Nu zic trandafirul, are gust cu miroase? Nu crezi că știu? Orice ar fi, pare bun. Apropo, în caz că vă întrebați de ce mi-a dat așa părul, ei bine, e o căldură afară, ar fi trebuit să-mi pun o șapcă, dar nu. Chiar bun. E mai dulce decât peach and hibiscus. Nu? Dar mie îmi place mai mult ăla. Ăla e mai clasic. Zici tu? Mie ăsta îmi place mai mult. Mai iau încă unul, mulțumesc. Sunt foarte bune. Chiar e bun. Nu, ăla, ăsta. Bun.
bagi mai la union. Da, se topește actually. Pune-te, te rog, jos. 1, 2, 3. Ok. Și ultimul rămas este... Și ultimul rămas este... Crunch. Nestle Crunch. Ei bine, da. Am să încerc să-l deschid cât mai frumos. Arată normal. Crunch. M-am tăiat. Ia. Arată destul de bine. Da, arată... Da, cum am zis și data trecută, arată ca o ciocolată normală. Ce miroase. Da? Mai ai o gură? Nu știu dacă vedeți textura. Da, se vede. Are Crunch-uri. Da. Dar nu spune încă. Ce? Nu spune încă, că vreau să le arăt eu. Ce? Nu, stai, ce ai văzut tu care e pe ciocolată. Să nu spui încă. Bă, dar arată fain. Stai puțin să luăm lacta asta de aici. Eu voiam să Așa arată ciocolata. Crunch. Da, foarte bine. M-am murdărit pe mâine. Hai că eu o să iau cău. Bravissimo! Și tu poți să iei rău de la Ray. Da. Ray o nimerit chiar rău de la Ray. Bă, de ce mare e? Hai să încercăm. Stai și jos. Bă, dar nu se vede ce-i face așa crunch. Da, e foarte E foarte bună. Îmi amintește de Kit Kat. Chiar. Ce să ziceți și voi? Vă uitați la noi cum mâncăm. Ce te uiți așa? O întrebare. Chestiile astea nu trebuia să le facem Matre Gamers, Matre mănâncă? Mă, tu n-ai văzut știrea. De pe canalul de WhatsApp, Matre Gamers. What? Dar doar ți-am zis și ție că Matre mănâncă nu se mai deschide. Da, să vă anunț și pe voi. Matre mănâncă nu o să mai deschidă, deoarece vrem să facem mai mulți abonați pe Matre Gamers. Și după aceea abia o să-l redeschidem Matre mănâncă. Trebuie să mănânc mai repede, dacă mănânci, o să putem să punem pauză. Ne-am reîntors mai bine ca niciodată, cu un Andrei spălat pe față și cu mâinile curate. Zici că facem o magie de aia. Și da, cam acesta a fost videoclipul. Actually, stați să chem pe Mat Șmecheros să facă outro. Revin imediat. Bă, Mat, hai! What? Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Eu am fost Mat Șmecherosul din Matre Gamers. Am fost aici împreună cu amicul lui Mat, Ray, și v-am pupat. Pa, pa!